Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd care este situația și ce urmează în viața ta, atât din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar vreau să vedem și surpriza pentru tine din momentul în care vezi această citire. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că distribui aceste citiri, pe mine mă ajută enorm de mult. De asemenea, vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături de atât de mult timp. Cei care doriți și altfel de citiri, cei care doriți și afirmații zilnice pozitive despre iubire de sine, puteți să intrați pe aplicația Cristina Zurba Tarot și Astrologie, disponibilă pe iPhone și pe Android. Da? Aplicația e gratuită, așa că vă aștept cu drag. Hai să vedem. Personal, multă agitație în plan personal. Au ieșit multe cărți, le las pe toate. Au ieșit mai multe ca niciodată. La baza pachetului avem asul de monede, regina de bâte, 5 de bâte. E ca și cum ai reușit aici să ieși victorios sau victorioasă dintr-o luptă. De asemenea, văd aici o perioadă în care lucrurile devin mult mai stabile, mult mai sigure în viața ta. Te afli de asemenea într-o perioadă a vieții tale în care ești foarte mult concentrată pe partea practică a vieții, pe activități, pe bani, pe sfera asta materială și ce mai văd aici este că e ca și cum ai primit un pachet, un colet sau te îndrepți spre o nouă etapă, te îndrepți spre un nou loc. Văd aici, uite, cu asul de monede, este clar vorba despre un nou început prosper. Pentru unii poate să însemne și un loc nou în care mergeți, un fel nou de mâncare pe care îl încercați. Poate să însemne și startul unei perioade în care începi să te valorifici mai mult, începi să te iubești mai mult, să te respecti mai mult. Îmi simți să întorc, da? Să tai pachetul. Îndrăgostiții avem aici, o conexiune cu zodia Gemeni. O perioadă în care începi să fii mult mai stabil pe tine, dacă e să discutăm de dragoste. Poate să fie și o dovadă pe care o oferi cuiva sau e ca și cum o relație aici s-a transformat în prietenie. Poate să fie și asta. Hai să vedem în plan personal, că e multă agitație aici. În primul rând avem un 4 de spade, deci semn că te afli într-o perioadă de meditație, de reflexie. Poate ești într-o perioadă în care te-ai hotărât să iei pauză de la relații, la modul general. Da? Apoi avem 3 de cupe, o bucurie mică pentru tine. O petrecere, da, o întâlnire, poate o întâlnire cu partenerul pe care ai avut-o sau pe care o ai. Ești și într-o perioadă a vieții tale în care te bucuri de toate lucrurile mărunte din jurul tău. Mai văd că un fel de zi de naștere, da, întâlnire la care fie urmează să mergi, fie ai fost recent. Da? 9 de spade. Pentru unii văd aici un oarecare stres. Da? Fie privind ideea de distracție, că și cum zici, uite, m-am săturat, da, să întâlnesc persoane care nu sunt stabile sau nu știu ce vor, pentru că e un oarecare stres aici, da? Fie în legătură cu un grup format din 3 persoane, da? Poate discutăm de prieteni, rude, familie sau discutăm pentru unii chiar de un fel de triunghi amoros, da? Se vede clar acest aspect. Și văd aici un oarecare stres. Apoi avem 2 de spade, deci cineva parcă nu știe ce să spună, nu știe ce să facă. Văd foarte multă tăcere în acest moment, da? Însă e ceva de început. Eu simt aici și multă dramă. E ca și cum se face multă dramă din nimic, da? Ne îngrijorăm doar pentru niște teorii, cu nimic concret, da? Dar nu avem nimic concret. Și apoi avem justiția. Cineva tace și face, o conexiune cu zodia Balanță. Deci, în plan personal, ce văd eu aici, că fie că ai luat o decizie importantă privind niște prieteni, privind o relație, fie pentru alții poate să fie vorba și despre o perioadă, da, în care cineva din jurul tău urmează să ia o hotărâre importantă. Văd că ești într-un moment în care ești foarte ferm, da? Ești foarte sigur pe tine, ești foarte sigur pe ceea ce vrei. Bun, hai să vedem noi așa cam despre ce e vorba. Ce văd aici e un personaj care
nu știu, e ca și cum văd pe cineva care e prins într-o capcană. Da? Și mai văd o persoană care vine și eliberează acel om. Poate să însemne și un moment în care vrei să te eliberezi dintr-o situație complicată, o prietenie toxică, o relație din familie toxică, niște obiceiuri mai puțin plăcute. E cineva care are soluția. Și am întrebat ce urmează. Avem așa, casă la țară sau casă într-o regiune rurală, să sune altfel, revelație importantă și discuții în contradictoriu. Aici urmează niște hotărâri, fie legate de o casă, fie pentru unii dintre voi posibil să auziți de niște rude, niște oameni care stau într-un loc mai izolat, mai retras, poate e vorba de mediul rural și în acest context văd eu aici niște oameni care parcă se ceartă, au niște discuții ciudate, încep să-și dea seama de anumite lucruri, iar în alte cazuri văd o veste importantă legată chiar de ideea de casă, stabilitate, familie. Cineva care a luat o hotărâre, mai văd aici. Și avem o surpriză, deci pentru unii dintre voi văd aici o surpriză pe care urmează să o aveți în plan personal și poate are legătură cu acest cuplu, poate are legătură cu niște oameni din jurul vostru care au niște discuții în contradictoriu, da? Sau au o ceartă sau nu se înțeleg și e ca și cum tu ești persoana care trebuie să facă dreptate. Hoțul și inconstanța. Văd aici o persoană care, pe care fie ca și cum tu o pedepsești, ca și cum e decizia să nu mai fie în viața ta, fie un hoț, o persoană care nu are intenții bune, e o persoană care promite și apoi pleacă, pentru că e o persoană foarte inconstantă. Da? Poate este o persoană oportunistă, adică atunci când vede ocazia, profită de situație. Și poate în legătură cu omul ăsta, da? Să ai tu o surpriză. Dar văd și un cadou, un succes totuși. Ia să vedem ce spune și oracolul ăsta, în plan personal. Iar au ieșit multe mesaje. Deci eu simt aici că în plan personal se întâmplă multe lucruri, da? Sau ești într-o perioadă în care ai enorm de multe trăiri. Avem o barcă, a primi ceea ce tu meriți, progresie, cineva care ajunge, cineva care se mută, da? O problemă în apropiere. Apoi avem un apel de dragoste, cineva care își exprimă iubirea, un mesaj de dragoste, cineva care se gândește la tine și îți spune acest lucru. Apoi avem persoana care aleargă, cineva care fuge dintr-o relație de codependență, frică de intimitate, da? Și cineva care își ascultă ego-ul. Deci poate discutăm despre cineva care vine și pleacă din viața ta. Este o persoană căreia cu adevărat este teamă, da? Să-și asume ceva anume. Iar apoi avem palmierul, da? Și avem stabilitate, siguranță, performanță, creștere, flexibilitate. Deci aici eu cred că în plan personal tu primești o veste legată de o mutare, ceva. Cineva care pleacă, se mută, îți vine în vizită, ceva se întâmplă. Hai să vedem în continuare. Avem regele de monede, o conexiune aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. O etapă în viața ta, din ce văd, în care ești foarte stabil, ești foarte sigur pe tine. Poate să fie și o perioadă în care ești foarte atent pe partea de cheltuieli, pe partea de bani. Discutăm și despre o etapă în care ești foarte așezat din punct de vedere financiar. Poate chiar este și un bărbat aici care are un rol important. Apoi avem regina de cupe, foarte interesant. Deci, în acest moment, uite, avem o legătură cu zodii de pământ pentru unii. Taur, Fecioară, Capricorn. Dar ce văd eu din punct de vedere profesional sau financiar, da, poate nu are legătură cu profesia, o discuție pe care o ai aici cu cineva.
de la egal la egal, legat de bani. E o discuție cu partenerul legat de o mutare, legat de sfera financiară. Pentru unii aveți aici o discuție de la egal cu un coleg de muncă, cu un colaborator, dar alții văd că rezolvați ceva foarte clar din punct de vedere financiar. Deci e o rezolvare, e regina și regele de monede, da? Adică sunt regii banilor, cum s-ar spune. Hai să vedem ce e cu regele ăsta de monede. Regele de monede, să știți că e mai zgârcit, da? Dragoste. Pentru unii, uite, e un personaj aici cu multă dragoste pentru tine. Este o persoană cu sufletul deschis. Poate e vorba și de cineva care este pasionat de ceea ce face, da? Cineva care îți poate da niște vești. Da? Dar poate să fie și cineva care vrea să se apropie de tine. Cineva care vrea să te cunoască mai bine. Și avem victorie, un bărbat brunet și un sfârșit. Uite, cineva din jurul tău, da, care îți povestește despre faptul că a reușit să finalizeze un proiect, că a reușit să rezolve ceva. Regina de monede. S-a mai întors o carte. Nu o găsesc. Regina de monede, uite, a venit cu militarul, da? Deci poate să fie și un moment în care îți organizezi mai bine finanțele aici. Poate aștepți o veste legată de o persoană cu uniformă, o veste de la stat, o veste care ține de sfera financiară. Uite, asta era cartea care s-a întors și avem fidelitate, afecțiune. Poate să însemne și niște laude pe care le primești la muncă sau o veste bună legată de muncă. Însă văd aici clar o discuție cu o persoană de la egal și discuția asta e foarte bună. Plăcere, divertisment, unii parcă și petreceți aici în legătură cu ceva anume. E ca o petrecere. Avem un bărbat brunet. Da? Poate ceva legat și de o persoană cu părul închis la culoare. Dar văd și o persoană colerică. Da? Poate să fie și cineva care te cicălește aici cu niște vorbe, cu niște vești. Și avem o femeie colerică și tandrețe. Deci poate aici să fie vorba despre o problemă care a fost și care acum se calmează, se liniștește. Hai să vedem surpriza. Da? Surpriza e valetul de monede, regele de spade. O legătură cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Surpriza poate avea legătură fie cu un examen, fie cu o persoană cu uniformă. Surpriza, de asemenea, poate avea legătură aici și cu o nouă etapă din punct de vedere financiar, dar și cu niște planuri, niște strategii pe care cineva le face și vine și ți le prezintă. De aici ceva diferit. Poate să însemne și o strategie nouă pe care o studiezi. Pentru alții, de asemenea, văd aici o discuție pe care o veți avea cu o persoană mai dură. Hai să vedem valetul ăsta de monede. Da? E ca și cum studiați ceva aici, legat de acte, legat de bani. Uite, o scrisoare. Deci surpriza are legătură cu un mesaj, un apel telefonic, o scrisoare pe care o primești. Excursie, da? În legătură cu un drum. Poate o invitație care ține de un drum. Regele de spade. O persoană care face complimente, da? Să văd aici o persoană dură.
E o veste legată de un drum, dar poate să însemne și o amânare, da? Sau cineva care îți spune, uite, nu mai facem lucrul respectiv sau nu se poate face activitatea respectivă. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? O femeie cu părul închis la culoare care are foarte mare speranță, da? Care este în așteptarea unui răspuns. Sau dacă tu ești femeie, ai părul mai închis la culoare, poate are legătură cu un răspuns pe care tu îl aștepți de mult timp și uite care acum vine. De aici ceva legat și de bani mulți, un contract, o colaborare, o căsătorie. Uite, pentru unii poate să fie și cineva care îți propune să faceți un drum undeva, că să vizitați ceva, să vedeți ceva. Ia să vedem noi ce spune acest oracol. Care e surpriza? O ceașcă de cafea a ieșit, o întâlnire, o conversație, a savura momentul, da, prietenie. Surpriza are legătură cu o întâlnire foarte clară. Și întâlnirea asta, uite, în cadrul acestei întâlniri se poate discuta ceva despre o despărțire, o separare, a pune punct la un pattern, da? Și abandon mai avem aici. Mai vreau o carte în legătură cu întâlnirea asta, despre ce e vorba, ce se întâmplă acolo. Întâlnirea asta poate să fie și virtuală, atenție pentru unii, da? Adică o conversație telefonică sau pe o platformă de socializare. Atenție, întâlnire, a întâlni pe cineva nou, a planifica o întâlnire. Poate e cineva care îți povestește despre așa ceva. E ceva care se repetă. Ce se întâmplă în această întâlnire? Ceva care nu e făcut, durere, cineva care evită conversații, apeluri, persoane, deci cineva care evită. Un stil agresiv, mai vedem aici, a cuiva. Și asta o să te surprindă, un stil agresiv a cuiva. Și avem aici inele de logodnă. Cu mesajul uniune, căsătorie, logodnă, conexiune de suflet, o iubire eternă, da? Promisiuni pentru totdeauna. Mai vreau o carte. O să rămâneți surprinși, da? De reacția acestui personaj. Și avem adicție, da? Cineva care e codependent, cineva care are o obsesie, o persoană foarte posesivă, cineva care îi place să dețină controlul, o persoană care are un blocaj. Și cineva care explodează. Nu acceptă ceva. Uite că au ieșit mai multe cărți. Poate e o discuție cu un prieten, da? A fi fericit singur, a trăi momentul. Avem totuși un suflet pereche, un parteneriat, da? Și schimbări bruște, vești șocante, surpriză, epifanie, transformare. Da. Ok, hai să vedem acum un mesaj de la acest oracol. Ok, noi începuturi. O nouă aventură, îmbrățișează-o și trăiește visul tău cu pasiune. Avem aici, acesta e mesajul. Poate să fie și o persoană nouă, da? O persoană nouă și mai văd pe cineva care nu e de acord cu ceva anume. Mai vreau o carte. Ia să vedem noi care e surpriza.
Atunci când pleci din această lume, nu iei nimic cu tine, dar sufletul tău și amintirile pe care tu le-ai împărtășit cu ceilalți sunt cu tine sau sunt cu persoanele iubite. Poate să fie cineva aici care renunță la ceva financiar sau face ceva în acest sens. O persoană care își dă seama, da, despre o situație materială. Iar ultimul mesaj este așa, avem echilibrul, balanță, iubirea, ci că nu este despre a aproba mereu pe celălalt. O relație adevărată este atunci când amândoi se sprijină, da, atât în lucruri bune cât și în provocări. Și parcă e cineva care îți cere cumva să fie alături. Trecutul este acum în urma ta. Realizează acest lucru și îmbrățișează noi posibilități. O nouă cale este acum disponibilă pentru tine. Urmează-o cu foarte mare încredere. Și e și despre asta. Bun. Simt nevoia să mai am un mesaj din acest oracol. Deci e clar aici vorba despre o persoană nouă. Un mod ciudat prin care cineva reacționează. Surpriza, uite, vine de la o persoană, nu știu, supărată, cu bani puțini, o persoană care stă în frig, e o persoană mai zgârcită, poate din fire, care, uite, îți dă o veste onorabilă, o veste bună. E o veste care poate să țină și o adunare de oameni. Sau e ca o ședință aici care se face undeva. Mai vreau o carte. Și avem persoană vicleană, proces și judecată. Pentru unii poate să însemne și o veste trăsnet care apare și care vine de pe zona juridică. Da? Cineva care e pedepsit, așa cum am zis, cineva care e pus la colț. Și avem și o veste mai puțin plăcută, de la cineva care te dorește sau în legătură cu cineva care te dorește. Un noroc, un sfârșit și să nu disperi. Să nu disperi. Poate e vorba de o persoană cu care tu ai evitat să vorbești sau ai avut blocaje în comunicare. Sau cineva care are blocaje de comunicare și îți poate face o surpriză în acest sens. Nu mă pot abține. Ia uite, s-a strecurat inamicul. Deci poate e ceva legat de un inamic pentru cei mai mulți dintre voi. Surpriza. Cineva care e dezvăluit. Deci o persoană, uite, care e la răscruce de drumuri. Nu știe ce să aleagă, nu știe ce să facă. Undeva la o zi mare, la o zi sfântă. Avem inelul și barza. Uite, e un bărbat aici cu sacrificii. Un bărbat care face o surpriză. Și avem inelul și barza. Deci este vorba și despre o schimbare foarte mare. Dar tot e vorba și de pedeapsă. Da, poate cineva care vrea să se răzbune, da? Sau poate să fie și o persoană care vine și îți spune cu tot sufletul ce simte. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.